Dumnezeu să fie binecuvântat. Amin. Bănuiesc că sunteți obosiți. După aminul ăsta, 100% sunteți obosiți. Mai zic o dată, Dumnezeu să fie binecuvântat. Amin. Permiteți-mi, înainte de a citi cuvântul lui Dumnezeu, să fac și o scurtă rugăciune, pentru că dacă nu voi rosti această scurtă rugăciune, 100% n-am nicio șansă să țin predica aceasta. Am o rugăminte la voi. Aseară, cei mai buni ascultători au fost copiii. Deci, de departe, cei care au ascultat, și voi ați ascultat bine, dar de departe, cei mai buni ascultători la predică au fost copiii. Dar am rugăminte, dacă copilul continuă să plângă, puteți foarte bine să vă retrageți. N-avem niciun fel de problemă cu pruncii, problema noastră e cu părinții. Deci, la timpul potrivit, nu vă supărați pe mine. Știu că fiecare părinte e obișnuit cu vocea copilului lui. Și o să vă dau un exemplu în sensul acesta. Unul dintre cei mai buni prieteni ai mei, cântăreți, când cânta, la un moment dat, cânta foarte bine și deodată în spatele lui cineva falsează. Și când aude că falsează, se enervează, se întoarce și când vede că e băiatul lui, zice: pupe-l, tata fain cântă. Acum știu că pe voi nu vă deranjează vocea copilului vostru, cum nici pe mine nu mă deranjează vocea copilului meu, dar să fim cu înțelepciune în toate privințele și dacă vă supărați pe mine până vine o data viitoare, vă trece. Doamne ajută la toată lumea. Așa că, înainte de a citi cuvântul lui Dumnezeu, cu înțelepciune, aș vrea să rostesc această rugăciune și să facem liniște în noi, pentru că în felul acesta să putem asculta cuvântul lui Dumnezeu și cuvântul lui Dumnezeu să fie rostit aici cu putere. Amin. Doamne, îți mulțumim că suntem aici. Adunați în numele Domnului Iisus Hristos. Te rog, Doamne, dă-ne înțelepciunea să învățăm cuvântul Tău. Și apoi și mai mare înțelepciune să aplicăm cuvântul Tău. Și apoi, Doamne, dă-ne puterea ca tot ce facem să facem pentru gloria și slava numelui Tău. Îți mulțumim, Doamne. Îți mulțumim că Tu ai schimbat viețile noastre astfel încât să fim mulțumitori. Îți mulțumim, Doamne, că în ciuda faptului că adeseori în viețile noastre se întâmplă lucruri care nu ni se par că ar fi cele mai potrivite, Tu le îngădui pentru binele nostru. Și de aceea, Doamne, îți mulțumim. Spunem așa cum suntem îndemnați să spunem, pentru toate lucrurile, Tată din ceruri, îți mulțumim în numele Domnului Iisus Hristos. Chiar și pentru acele lucruri care par că nu sunt grozave, chiar și pentru încercări și necazuri și suferinți, îți mulțumim că prin toate acestea, Doamne, mâna Ta nevăzută construiește în noi chipul Domnului Iisus Hristos, astfel încât într-o zi să ne spui tuturor: vină, rob bun și credincios. Amin. Dacă vă mai duceți aminte, cei care ați fost aseară, și cred că o parte dintre voi ne-ați urmărit online, cel puțin aceia dintre voi care n-ați fost aici, dar dacă vă aduceți aminte, am anticipat că și în această zi o să vorbesc despre schimbarea care aduce mulțumire. Și aseară am avut un timp extraordinar, binecuvântat aici în locul acesta, și vreau să vă citesc un verset pe care l-am citit atunci și o să vă mai citesc un fragment din Vechiul Testament, fix după modelul de aseară, și îmi place să vă țin în picioare. De ce? Să nu primiți și voi o răsplată de la Domnul. Dacă eu stau în picioare o oră cât ține predica, de ce să nu stați și voi în picioare măcar vreo, vedem, 5 minute. Roman, capitolul 12, versetul 2, vă aduceți aminte? L-am citit atunci și l-am explicat. Da, pentru că n-ați fost toți, îl reluăm. Zice cuvântul lui Dumnezeu așa: să nu vă potriviți chipului veacului acestuia. Și am zis că asta înseamnă să nu te lași încadrat în tiparul lumii în care trăiești, din punct de vedere al gândirii. Nu vă lăsați limitați de ceea ce spune lumea că sunteți, ci să vă prefaceți. Și am spus atunci, a te preface nu înseamnă să fii un ipocrit sau un prefăcut, ci să te lași transformat. V-am zis că verbul acesta e la forma pasivă. Facem și puțină gramatică. Adică nu suntem noi cei care facem schimbarea, ci Dumnezeu face schimbarea în noi. Ci să vă lăsați transformați. Prin ce? Prin înnoirea minții. Și când am întrebat atunci ce înseamnă înnoirea minții, am auzit aici un metanoia, care înseamnă pocăință, care înseamnă naștere din nou. E această transformare lăuntrică pe care Dumnezeu o face în noi. Adică nu vă lăsați încadrați de ceea ce spune lumea că sunteți, de tiparele lumii acesteia, ci lăsați-vă transformați de Dumnezeu prin înnoirea minții voastre, pentru ca în felul acesta să puteți deosebi care e voia lui Dumnezeu și ce vrea Dumnezeu de la voi. Și acum, pentru ca să poți să accepți voia lui Dumnezeu în viața ta, trebuie să fii transformat de Dumnezeu. Și acum ne uităm în Vechiul Testament, în cartea prorocului Ieremia, în capitolul 18, un text biblic foarte, foarte cunoscut. Ieremia, capitolul 18, cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor. Cuvântul vorbit lui Ieremia din partea Domnului și care sună astfel.
scoală-te și coboară-te în casa olarului. Acolo te voi face să auzi cuvintele mele. Foarte interesant. Nu zice te voi face să vezi, cu toate că se duce în casa olarului mai mult să vadă. Și e iarăși interesant faptul că Domnul îi spune te voi face să auzi. Fie că vrei, fie că nu vrei. Vreau să vă spun în această zi un lucru. Dacă Dumnezeu vrea să vă vorbească, fie că vreți, fie că nu vreți, Dumnezeu vă vorbește. Nu mulți ați îndrăznit să spuneți amin aici. Zice, te voi face să auzi. Vrei, nu vrei, vei coborî în casa olarului și acolo te voi face să auzi. Nu că Ieremia ar fi fost surd, că nu era surd. Dar câteodată suntem surzi la ceea ce vrea Dumnezeu să ne vorbească. Adică în rest noi auzim foarte bine, mai ales când e vorba de ceea ce vrem noi să auzim. Știți, când eram copii, auzeam numai ce ne plăcea din ceea ce spuneau părinții. Și zice Domnul, te voi duce în casa olarului și acolo te voi face să auzi cuvintele mele. Așa cum Dumnezeu te-a adus pe tine în această zi aici și că vrei, că nu vrei, tot asculți. Te voi face să auzi cuvintele mele. Și zice Ieremia așa, când m-am coborât în casa olarului, iată că el lucra la roată. Și imaginea asta îmi aduce aminte că olarul este... Cine este oare? Pentru pocăiți. Vă aduceți aminte? Cine reprezintă olarul? E Dumnezeu. Zice, când m-am coborât în casa olarului, care dacă vreți e universul acesta, iată că el, adică Dumnezeu, lucra la roată. Vasul pe care îl făcea n-a izbutit, adică n-a ieșit bine. Cum se întâmplă cu lutul în mâna olarului? Când el a făcut atunci el a făcut un alt vas, cum i-a plăcut lui să facă. E același lut, dar un alt vas. Și vreau să vă mai spun ceva. Când olarul distruge un vas care n-a izbutit, el nu-l distruge pentru totdeauna, ci pentru ca să facă un vas mai reușit, mai frumos, cum îi place lui. Când Dumnezeu distruge ceva în viața ta, nu o face decât ca să construiască ceva mai bun și mai frumos. Și cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel. Nu pot eu să fac cu voi ca olarul acesta, casa lui Israel, zice Domnul. Iată cum este lutul în mâna olarului, așa sunteți voi în mâna mea, casă a lui Israel. Și mai zic o dată, ultima propoziție și apoi o să vă las în sfârșit să vă așezați. Iată cum este lutul în mâna olarului, așa sunteți voi în mâna mea, zice Domnul. Că vă place, că nu vă place. Asta e ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Vă rog să vă așezați. Merge mai tare. N-ai un microfon care să meargă o leacă mai tare, ca așa. Ăla merge mai tare? Nu merge. Și ăla mai încet. Dacă vrei, mi-aduceți așa, parcă e mai mare harul. Altfel am senzația că vorbesc dintr-un butoi de undeva. Vreau să mă uit la voi, la toți, pentru că așa e politicos, când începi o discuție cu cineva, să te uiți în ochii celui cu care vorbești. Sunt bucuros și onorat ca și în această dimineață, mă iertați, să fiu împreună cu voi. Și aseară am poposit aici și a fost extraordinar. Și în această dimineață vreau să vorbesc în continuarea discuției noastre de aseară despre felul în care Dumnezeu ne schimbă viața ca să devenim mulțumitori. Dacă v-aș întreba, dar nu vă întreb, dacă v-aș întreba totuși, dacă aveți în viața voastră lucruri pe care le-ați vrea schimbate pentru ca în sfârșit să fiți mulțumitori, sunt 100% siguri că fiecare dintre voi, da, hai că mă includ, că așa e normal, că fiecare dintre noi am avea o grămadă de lucruri pe care le-am dorit schimbate în viața noastră pentru ca mai apoi să putem spune, bă, dacă se schimbă treaba asta, sunt 100% mulțumitor. Dumnezeu mi-a dat niște lecții în viață, niște lecții extraordinare, pe care le-am primit de la oameni aflați în situații extreme. De exemplu, îmi amintesc că am fost odată în Cluj, înainte să zbor, aveam un zbor mai lung și am poposit la spitalul de oncologie să fac o rugăciune pentru un băiat care avea 22 de ani și era bolnav de cancer în stare terminală. Și rar am văzut un om atât de mulțumitor ca băiatul acesta. M-am dus acolo cu scopul să fac o rugăciune. Părinții lui m-au trimis și m-au rugat să trec pe la băiatul lor
și să fac o rugăciune pentru el ca Dumnezeu să-l vindece. Băiatul s-a uitat la mine și mi-a zis, frate pastor, n-are rost să faceți ungerea cu un de lemn, dar dacă dumneavoastră insistați, faceți-o pentru bucuria părinților, dar eu știu că voi muri, pentru că mie Dumnezeu mi-a făcut de cunoscut că voi trece din lumea aceasta anul acesta. Dumneavoastră faceți ce aveți de făcut, iar eu voi fi mai departe mulțumitor lui Dumnezeu. Am rămas fără cuvinte. Mi-aduc aminte că după ce am terminat de făcut ce aveam de făcut, rugăciunea și ungerea cu un de lemn, am rămas lângă băiatul ăsta încă vreo câteva ore citindu-i din Scripturi. Și în timp ce îi citeam din Biblie, el a început să îngâne, 2 cântări a cântat. O cântare e mai nouă, sunt convins că o știți, Stânca mea e Hristos. Și o altă cântare zice, îți mulțumesc Iisuse, îți mulțumesc Iisuse. Știți cântarea asta? Eu te iubesc, Iisuse, eu te iubesc, Iisuse, eu te iubesc, Iisus, din inimă. Eu te iubesc, Iisuse, eu te iubesc, Iisuse, eu te iubesc, Iisus, din inimă. Din inimă, din inimă, eu te iubesc, Iisuse, drag, din inimă, din inimă, din inimă, eu te iubesc, Iisuse, drag, din inimă. Și versul 2 zice, îți mulțumesc, Iisuse. Îți mulțumesc, Iisuse, îți mulțumesc, Iisuse, îți mulțumesc, Iisus, din inimă. Îți mulțumesc, Iisuse, îți mulțumesc, Iisuse, îți mulțumesc, Iisus, din inimă. Din inimă, din inimă, îți mulțumesc, Iisuse, drag, din inimă, din inimă, din inimă, îți mulțumesc, Iisuse, drag, din inimă. Pentru toți nemulțumiții de serviciu, care în această zi sunt aici nemulțumiți pentru cele mai banale lucruri din viața lor, pentru toți aceia care așteptați să se schimbe ceva în viața voastră, pentru ca mai apoi să puteți spune lui Dumnezeu, îți mulțumesc frumos. Aș vrea ca în dimineața aceasta, exemplul pe care vi l-am oferit să fie un motiv de cercetare prin care Dumnezeu să vă facă să înțelegeți că indiferent de conjunctura vieții prin care treceți, se cuvine să-i spuneți lui Dumnezeu, se cuvine să-i spunem lui Dumnezeu în dimineața asta frumoasă, Doamne, îți mulțumim frumos. Slăvit să fie Domnul! Și să știți ceva, atunci când Dumnezeu îngăduie în viața noastră un anumit lucru, El o face pentru binele nostru. Chiar dacă pe moment nu înțelegem, chiar dacă ni se pare că ar fi mai bine ca Dumnezeu să asculte de noi, Dumnezeu procedează cu noi. Cred că v-am povestit data trecută, dar mai știu ceva, că oamenii nu țin minte predicile și asta e bine pentru noi predicatorii, că ne mai putem repeta. Nu ziceți amin? Și când eram copil, la noi în sat era un singur magazin, nu știu dacă își pot imagina copiii, supermarketul satului nostru se numea Cooperativa Agricolă de Producție. Și la acest supermarket aveam doar un fel de bomboane. Erau niște bomboane foarte tari, ca sticla, așa. Dacă tinerii se întreabă sau copiii se întreabă de ce părinților au dantura mai interesantă, să știți că unul din motive e acesta, că nu întotdeauna dinții supraviețuiau în integralitate după experiența bomboanelor. Și mi-aduc aminte că într-o seară, când bunicul a venit de la lucru, cum lucrau din greu, pentru cei care vă mai aduceți aminte, de România, de munca din agricultură, cum era acolo, după o zi grea de lucru, au venit acasă și eu eram cu vocea mea de viitor predicator penticostal, gata să strig, vreau bomboane, vreau bomboane. Eram lângă bunica în pat și strigam cât puteam de tare, vreau bomboane. Era seară, evident că magazinul nu era deschis, oricum magazinul nu se deschidea decât atunci când voia ăla care era vânzător sau când era treaz. Și mi-aduc aminte că în cele din urmă bunicul, care avea multe calități de asta cu răbdarea, o avea și asta cu răbdarea, dar nu chiar așa, nu ajunsese încă la răbdarea sfinților,
se ridică din pat și se îndreaptă înspre mine, eu eram cu bunica în pat, și zice în limba bihoreană: ce-i treabă la pruncul ăsta? Moment în care eu am înghețat și bunica la fel. Și bunica zice: nu știu ce-i trebuie. Și el zice: las că știu eu ce-i trebuie. Și îmi dă o palmă. Știți care e morala poveștii? Că unii dintre voi vă uitați la mine și vă întrebați, mai ales aici aproape de Bruxelles, cum am putut să spun o asemenea întâmplare de aici cu directivele de la Bruxelles în legătură cu creșterea copiilor. Vreau să vă spun ceva. Câteodată noi îi cerem lui Dumnezeu bomboane și El știe că avem nevoie de o palmă. Asta e morala întâmplării. Gândiți-vă bine la ea. Uite, vă las așa câteva clipe să cugetați. Tu câteodată îi ceri lui Dumnezeu bani mulți, dar Dumnezeu știe că dacă îți dă banii ăia, îi risipești în plăcerile tale și în loc să devii mai bun, vei deveni mai rău. Tu îi ceri lui Dumnezeu o mașină tare, dar știe Dumnezeu că dacă o să ai o mașină cu care poți merge peste 200 la oră, cu mai talpa grea, s-ar putea cu mașina aceea să nu termini prea bine. Așa că Dumnezeu ți-a dat doar mașina asta, oricât ai accelera, peste 100 n-ai cum să treci. Slăvit să fie Domnul și pentru asta. Dumnezeu a îngăduit în viața ta durerea aceea de spate pentru ca din când în când să-ți aduci aminte că de fapt tu nu depinzi de puterile tale, ci tu depinzi de puterea lui Dumnezeu. Când te-ai mai fi pus tu pe genunchi vreodată, dacă n-ar fi îngăduit Dumnezeu în viața ta pierderea financiară prin care ai trecut? N-ai fi venit în această dimineață aici la adunarea pocăiților dacă n-ai fi trecut prin câte situații grele ai trecut. Și dacă Dumnezeu a îngăduit în viața ta un lucru pe care tu l-ai vrea schimba și îi spune lui Dumnezeu: Doamne, dacă îl schimb lucrul ăsta, dacă mă scap de durerea de spate, dacă îmi dai atâția bani, dacă îmi rezolvi problema asta, eu voi fi mulțumitor. Dar știe Dumnezeu că dacă va schimba lucrul acela în viața ta, tu de fapt te vei îndepărta de el. Motiv pentru care Dumnezeu îngăduie mai departe în viața ta necazul, durerea, suferința. De ce? Pentru că vrea să te țină aproape de el. Și vreau să vă mărturisesc ceva. Până la vârsta aceasta am slujesc de mulți ani păstor. Am început să slujesc ca păstor la vârsta de... A fost ordinat ca prezbiter, să mă gândesc bine, la 26 de ani. Până la 43 cât am acum, mulți înainte vă doresc la fel. Faceți voi calculul. Și în prima biserică pe care am păstorit-o, nu știu dacă v-am povestit, am avut atâtea exemple de oameni simpli, oameni care ar fi avut toate motivele să fie nemulțumiți, dar totuși Dumnezeu mi-a dat o lecție prin mulți dintre ei. Mi-aduc aminte de un frate care avea 85 de ani. Îi ziceam fratele Tohan, că venea cu o bicicletă la biserică, o bicicletă nasoală la care tot cădea lanțul, și îmi amintesc că asta era marca bicicletei și omul ăsta îmi aduc aminte cu drag de el. De ce? Pentru că atunci când am început construcția bisericii, a adus și el ce avea, adică niște scoabe. Știți la ce mă refer? Scoabele, scuiele alea care țin împreună, grinzile de la acoperiș, că tot au vorbit frații aici, că tot a spus fratele păstor, ne-a vorbit despre cum se construiește o casă în Galați. Ei, imaginați-vă că omul acesta a venit cu niște scoabe îndoite, amărâte, la mâna a treia, pe care le-a dus într-o pungă cu bicicleta lui, nu-l voi uita niciodată. Era un om plin de bucurie și de veselie și când îl puneai la predică știa o grămadă de versete, dar pe lângă faptul că știa o grămadă de versete, era un om al încurajării, era un fel de Barnaba, fiul mângâierii. Îți făcea plăcere să te întâlnești cu el, întotdeauna gata să spună un cuvânt de încurajare, întotdeauna gata să rostească o rugăciune pentru cei care aveau nevoie de rugăciune. Și fratele Tohan, când am început construcția, am rămas, apropo de asta, am rămas când a venit vorba de construcție, când am început-o, la vot, toți au fost pentru, când a fost de lucrat, am fost numai eu și doi bătrâni. Și a mai apărut fratele Tohan cu o pungă și în pungă cu scoabele astea, dar mi-a zis foarte simpatic, zice: eu ți le dau, dar să nu știe nevastă mea, că zice ei cam zgârcită. Acum pot spune că au trecut mulți ani de atunci, fie vorba între noi, într-adevăr era cam zgârcită. Și o zis-o și foarte încet, de parcă nevastă sa l-ar fi auzit, oricum era la o distanță de câțiva kilometri, dar omul pățit era foarte, foarte atent, zice: să nu știe nevastă mea. Și îmi dă punga cu scoabele și mi-amintesc și acum. În primă fază, eu terminând teologia de puțină vreme, atunci m-am gândit: eu am învățat la școală că dacă donează cineva bani la biserică, trebuie să știe și celălalt din familie. Dacă donează soția, trebuie să știe și soțul și invers. Dar după aia m-am gândit: eu am 25 de ani, 26 de ani, omul ăsta are 85, ce sfaturi să-i dau? I-am zis: auzi, frate, lasă-le acolo. M-am și gândit că oricum nu folosim la nimic scoabele lui, fie vorba între noi.
O venit fratele Tohan de mai multe ori cu punga, nu-l voi uita niciodată, o lăsa, se uita și zicea, să nu spui la nimeni, dar mai ales să nu știe nevastă mea. Și eu am intrat în jocul lui și ziceam, nu zic la nimeni, le punem acolo. Și le-am pus acolo, mă gândeam, oricum nu le folosim noi la nimic. În câteva luni de zile, fratele Tohan n-a mai venit pentru că s-a îmbolnăvit de cancer. Dar a rămas cu aceeași atitudine plină de bucurie și optimism, care din punctul meu de vedere reprezintă adevăratul creștin. Omul mulțumitor și bucuros. Când m-am dus să-l vizitez, pentru că fratele păstor ne-a vorbit aici despre o casă de pământ. Fratele ăsta avea o casă de pământ, dar toate casele sunt pe pământ. Poate că în Japonia levitează, habar n-am, dar în rest toate casele sunt pe pământ. Și pe jos era pământ bătut. Când am intrat în casa aia cu o singură încăpere, nu voi uita că l-am găsit pe fratele Tohan întins în pat, slăbit, dar cu ochii plini de bucurie. De câte ori mi-aduc aminte de asta, compar cu ceea ce văd în bisericile noastre. Oameni coborând din mașini frumoase, lăsate în parcarea bisericii, dar care vin în față, în biserică, cu atitudinea asta de supărare continuă, de tristețe inexplicabilă, de nemulțumire continuă, gata oricând să se ia de păstor, de comitet, ce se întâmplă aici? Oameni parcă nu botezați în Duhul Sfânt, ci în oțet. Că noi pretindem că am fi fost botezați în Duhul Sfânt, noi penticostalii. Omul ăsta, având efectiv această stare extraordinară de bucurie, acolo în situația în care se afla, am făcut tot ce trebuia să fac. Și după ce am terminat, zice, frate Adi, zice, ai gătat ce ai avut, că dumneata vorbești cam mult. Zice, am și o întrebare pentru dumneata. Ce v-ați fi făcut voi fără scoabele mele? Îmi zice el mie. Moment în care am început să râd. Dar zice, voi ca voi, dar ce mă făceam eu acum? Că eu mor în 2 săptămâni, 3 maxim, și eu, când ajung în fața Domnului Iisus și o să mă întrebe Domnul Iisus, tu ce ai făcut pentru mine? Eu o să zic, Doamne, uită-te la acoperișul bisericii. Mă, și când el a zis, Doamne, uită-te la acoperișul bisericii, m-am gândit, mă, nicio scoabă de omului ăsta nu e în acoperiș. Moment în care, știți cum am ieșit din casa lui, că toți suntem în Belgia, ca ciocolata belgiană, un gust de ciocolată belgiană, dulce, amărui. O lacrimă într-un colț de ochi și un zâmbet pe un colț de gură, am pus mâna pe telefon, am sunat administratorul bisericii și i-am zis, fă rost de scoabelele fratelui Tohan, unde-s? Nu știe nimeni, căutați-le. În cele din urmă găsite, măcar vreo 4-5 lipițile de acoperișul bisericii, pentru ca nu cumva să cădem noi de mincinoși în fața Domnului, când omul ăsta va sta în fața Domnului Iisus și va spune, Doamne, uită-te la acoperiș, și când Domnul se va uita la acoperiș, s-ar putea ca noi să cădem de mincinoși. Dar eu de la omul ăsta, și aș putea să vă povestesc până diseară, dar nu voi face asta, am învățat că de fapt adevăratul creștin e omul mulțumitor. E omul care are în viața lui lucruri pe care și le-ar dori schimbate, dar care a învățat să accepte voia lui Dumnezeu. E cel care își asumă rugăciunea, cea mai frumoasă rugăciune din câte au fost rostite vreodată. Rugăciunea lui Hristos din grădina Ghețimani, Tată, nu voia mea să se facă, ci voia ta. Și câteodată voia lui Dumnezeu nu e în acord cu ceea ce ne-ar plăcea nouă, dar voia lui Dumnezeu e în acord întotdeauna cu ceea ce noi avem nevoie. Dumnezeu nu răspunde niciodată după mofturile noastre și Dumnezeu răspunde întotdeauna după nevoile noastre. De aceea când îi spunem în rugăciunea Tatăl nostru, noi îi spunem pâinea cea de toate zilele, nu friptura cea de toate zilele. Pentru că răspunsul lui Dumnezeu e întotdeauna în acord nu cu mofturile noastre, ci răspunsul lui Dumnezeu e întotdeauna în acord cu nevoile noastre. Slăvit să fie El. Și asta a fost doar introducerea predicii. Nu, n-ați mai zis niciun amin. Mă gândeam că o leacă de har trebuie. Am zis că Dumnezeu e Cel care schimbă viața și ieri v-am vorbit despre asta. Vă aduceți aminte? Nu vreau să fac recapitulare. Pentru cei care n-ați ascultat mesajul de aseară, vă îndemn, intrați online, probabil că există acolo, habar n-am, dar dacă sunt atâtea camere, pe camera asta așa de sofisticată, bănuiesc că o fi undeva online, așa că intrați și vedeți acolo. Dar în această zi vreau să vă vorbesc despre o altfel de schimbare, de transformare pe care Dumnezeu o face în viața noastră. Vreau să vă vorbesc despre 4 metode prin care Dumnezeu ne schimbă viața. Și dacă vă uitați împreună cu mine, dacă nu aveți Biblia, vă rog să fiți atenți la ceea ce eu voi reciti. Dacă aveți, vă rog să o deschideți la Ieremia, la capitolul 18 și veți vedea că în textul nostru sunt 5 fotografii, nu 5, hai 4 fotografii, ca să nu fie prea mult. 4 fotografii. Acum, orice om serios,
până în anii 90, începutul anilor 2000, n-aveam mai mult de 4 fotografii. Și mai ales la bărbați mă refer aici. Adică ce poze aveau părinții voștri și bunicii voștri? Aveau poza din copilărie, da? Poate au apucat o poză când erau mici. Apoi mai era o poza din armată. Celebra poză din armată. Apoi mai era o poză când se căsătoreau. Dacă veți vizita casa bunicilor, îi veți vedea celebrul tablou cu căsătoria. Unul lângă altul, parcă în fața plutonului de execuție, cu distanța regulamentară, e una din fotografii. Și ar mai fi fost o fotografie, de asta am uitat. Poza din clasa 1. Nu? Cei care sunteți puțin mai trecuți prin viață, vă aduceți aminte de celebrul tablou din clasa 1 sau a doua. Nu știu, la noi se făcea în clasa 1. Erau în principiu cam 4 fotografii. Și ăștia care sunt mai tineri astăzi nu-și pot imagina așa ceva. Ei fac 4 fotografii într-o fracțiune de secundă. Ei, textul nostru prezintă 4 imagini, 4 tablouri, 4 fotografii care ne vorbesc despre 4 metode pe care Dumnezeu le folosește ca să ne schimbe viața. Prima imagine e imaginea unui proroc tânăr. Numele acestui proroc este Ieremia. Chemat de Dumnezeu să le spună evreilor în felul următor: vine pedeapsa lui Dumnezeu. Vasul care reprezintă națiunea aceasta va fi sfărâmată prin robia din Babilon. Vă aduceți aminte că ieri am vorbit despre Daniel, despre exact același episod din istoria poporului ales. Și acum prorocul Ieremia e chemat de Dumnezeu să fie proroc internațional încă din tinerețea lui. Dacă știți și sigur știți, în primul capitol din cartea lui Ieremia, când Dumnezeu îl cheamă pe prorocul acesta, el însuși vine în fața lui Dumnezeu și zice: Doamne, sunt doar un copil. Acum, nu vă imaginați că avea undeva la 6 sau 7 ani. Cei mai mulți cercetători ai Scripturii sunt de părere că Ieremia, atunci când e chemat de Dumnezeu să fie proroc, avea undeva între 18 și 20 de ani. Dar când el spune că era doar un copil, se referă la faptul că vârsta hirotonirii, vârsta ordinării în slujbă, în mod normal era la 30 de ani. Deci din punctul ăsta de vedere era doar un copil. Când Dumnezeu îl cheamă pe Ieremia, el fiind dintr-o familie de preoți, tata lui fiind preot, și omul ăsta e chemat de Dumnezeu într-o vreme tulbure în Israel. Se naște în vremea în care în Israel a fost probabil, în țara lui Iuda a fost cel mai sângeros împărat din istorie, numele lui fiind Manase. Și apoi e chemat în timpul lui Iosia, când împărat era în Iuda Iosia, un împărat care a fost bun, dar care a fost un împărat slab. El a încercat să facă o reformă, dar din reforma lui rămâne doar forma, cum se întâmplă de obicei în România, pentru că e slab, n-are puterea asta de a-și duce reforma până la capăt. Și în contextul ăsta, Dumnezeu îl cheamă pe Ieremia și zice: vreau să fac din tine proroc internațional. Acum cred că m-am pierdut prea mult cu explicații istorice, nu niciun bai. Da, rămânem la prima poză. Da, haideți să vă spun așa, ca să-i văd și pe aia din spate mai bine. În prima poză, îl vedem pe Ieremia, tânărul proroc. Uitați-vă la el, stă cu privirea în sus, încercând, și e foarte clar, uitându-se în sus, că de undeva de sus îi vorbește cineva și acesta este Dumnezeu. Asta e prima poză. Și aș intitula această primă fotografie Cuvântul lui Dumnezeu. Dar tot în prima fotografie aș vrea să se vadă că în casa de unde el se află, din casa aia, pe fereastră, se vede un drum care duce în jos spre o altă casă, deasupra căreia scrie Casa Olarului, și pe ferestrele mari din Casa Olarului aș vrea să se întrezărească un olar, cred că toți știți despre ce e vorba, care lucrează la o roată de olărit care se învârte și pune în mișcare acest mecanism interesant, făcând acolo niște oale. Asta e prima poză. A doua poză aș vrea să se vadă roata de olărit. Și pe roata de olărit aș vrea să se vadă un vas urât, nasol, nu prea grozav, neizbutit, cum zice Biblia. Și aș vrea să se vadă mâinile olarului cum apasă pe vasul acesta, ca vasul să ia forma potrivită. Ei, numele acestei fotografii aș vrea să fie faliment, eșec. Și mai există o fotografie. Mai există o imagine pe care aș vrea să o vedem împreună. Zice Biblia așa: scoală-te, coboară-te în casa olarului și acolo te voi face să auzi cuvintele mele. Când m-am coborât în casa olarului, iată că el lucra la roată. Mai e o fotografie aici. Aș vrea să se vadă clar în fotografia asta, încă o dată, roata olarului,
Dar aș vrea să se mai vadă ceva, că cel care pune în mișcare tot mecanismul e olarul. Și olarul este Dumnezeu. Și mai este o poză pe care aș vrea să o vedem împreună. Nu știu dacă am reușit să le văd pe toate. Prima, am zis că se numește Cuvântul lui Dumnezeu. A doua, cea cu roata, aș vrea să se numească roata vieții. Sau dacă vreți, circumstanțele vieții. A treia e cea cu vasul nereușit, care nu-i prea grozav. Și aș vrea să se numească eșec sau faliment. Și în sfârșit, la final, acum frații care mai lucrați pe acasă, când ați încercat să faceți câte ceva și nu v-a ieșit, care a fost reacția? Aș vrea să se vadă fața olarului, aș vrea să se vadă mâinile lui cum sparge vasul, dar aș vrea să se vadă ochii lui și în ochii lui să se vadă multă bunătate și bucurie. Ciudat. Că noi, de exemplu, dacă facem ceva pe acasă și nu ne iese bine, ne cam enervăm și ne cam frustrăm. Dar a patra fotografie aș vrea să se numească bunătatea lui Dumnezeu. Nu știu dacă am fost destul de explicit, poate că am intrat în prea multe detalii, dar uite, o să fiu mai sistematic, vă promit. Toate cele 4 fotografii au câte un cuvânt în dreptul lor. Prima, cuvântul lui Dumnezeu. A doua, roata vieții sau circumstanțe. A treia, să vedem, eșec, faliment. Și a patra, bunătatea lui Dumnezeu. Sunt 4 metode prin care Dumnezeu ne schimbă viața. Prima rămâne cuvântul lui Dumnezeu. Vă mărturisesc ceva. Mi-amintesc prima dată când m-am dus să predic la Toflea, e o comunitate foarte mare de romi din județul Galați, că tot s-a vorbit aici, foarte mult și cunoscuți la noi la Pocăiți. Da? Probabil că ați auzit toți, Evanghelia are putere, nu există om, da? Nu există români, e chestie de cultură generală. Și dacă aude careva că ești pocăit, imediat zice, voi sunteți ăia cu Evanghelia are putere. Când m-am dus prima dată la Toflea și am auzit prima dată în viața mea cântarea asta, îmi amintesc că era o comunitate mare de romi, se înghesuiau într-o biserică acolo, toți primiseră niște Biblii mari și când au cântat Evanghelia are putere, toți au ridicat Bibliile așa, Evanghelia are putere. Nu o să uit în viața mea imaginea asta extraordinară. Acum, sigur că lucrurile s-au schimbat între timp, ei s-au modernizat, dar de-a lungul anilor am văzut un lucru, că dacă e ceva care poate schimba viața unui om, e doar cuvântul lui Dumnezeu. Prima metodă prin care Dumnezeu îți schimbă viața rămâne cuvântul lui Dumnezeu. Și mie nu mi este rușine de Evanghelia lui Hristos, fiindcă ea este puterea lui Dumnezeu. Mai zic o dată, ea este puterea lui Dumnezeu. Mai zic o dată, ea este puterea lui Dumnezeu. Într-una dintre bisericile pe care le-am păstorit, am avut o soră care plângea tot programul. Rar mi-a fost dat să văd pe cineva plângând chiar la tot programul. Mai există o categorie de oameni care sunt atinși de fiecare dată, într-un fel sau altul, de puterea cuvântului lui Dumnezeu. Dar femeia asta plângea și mi-aduc aminte că odată am întrebat-o, soră, de ce plângeți chiar tot timpul? Și mi-a zis așa, am un băiat care nu-i pocăit și nu mă pot obișnui cu ideea că băiatul meu va ajunge într-o zi în iad. Și predic în fiecare zi cuvântul lui Dumnezeu. În fiecare zi îi spun că Dumnezeu îi poate schimba viața. Băiatul meu e interlop, era un interlop vestit, a făcut o grămadă de nenorociri și nu știu dacă într-o zi voi apuca să-l văd în biserică, dar până atunci voi plânge înaintea lui Dumnezeu pentru că nu mă pot obișnui cu ideea că băiatul meu pe care îl iubesc într-o zi va ajunge în iad. Și vreau să vă spun ceva. Într-o zi băiatul ei a venit la biserică. Ea până atunci i-a predicat la greu. Și când băiatul a venit prima dată la biserică, Dumnezeu i-a schimbat viața. Dar știți cum i-a schimbat? Radical viața. Nu voi uita că atunci când a venit la biserică, a îngenunchiat în ușa bisericii, de n-au putut intra oameni în biserică, au trebuit să stea în spatele lui o vreme. Și n-a trebuit nimeni să mai predice nimic. De ce? Că femeia asta, până atunci, i-a tot predicat, i-a tot predicat, i-a tot predicat, i-a tot predicat. Iar când a intrat în biserică pentru prima dată, Dumnezeu s-a atins de el și a schimbat viața. De fapt, ceea ce a schimbat viața acestui bărbat a fost puterea cuvântului lui Dumnezeu.
De-a lungul anilor am avut iluzia asta că eu, ca orator, ca predicator, că sunt oameni care își leagă speranțele de un om. Vine fratele ăla din Mocan, vine fratele nu știu care. Băi, dacă vine fratele ăla, să vezi ce se va întâmpla. Știți de câte ori mi s-a întâmplat să mă duc să predic undeva și oamenii să fie dezamăgiți? Nu spuneți amin la asta, dar mi s-a întâmplat. Și după aceea să-mi spună careva, măi frate, am așteptat că dacă vii dumneata, foc din cer, că se predă cu tare și am adus și pe ăla și pe ăla. Și am ieșit în față și a fost așa ceva, zice, dar nu s-a întâmplat nimic. De ce? Pentru că unii oameni așteaptă cumva ca predicatorul, ca un om, cineva din lumea asta să le poată schimba viața. Vreau să-ți garantez ceva. Nimeni nu-ți poate schimba viața în afară de cuvântul lui Dumnezeu. Dar vreau să vă mai spun ceva. Cuvântul lui Dumnezeu e absolut. Când Dumnezeu îi vorbește lui Ieremia, nu îi spune Ieremio, dacă vrei să te duci în casa olarului, te vei duce. Dacă nu, vezi tu ce faci. Nu. Cuvântul lui Dumnezeu e absolut. Nu e opțional. Nu faci dacă vrei sau te mai gândești tu cum vei face. Și în cuvântul lui Dumnezeu, Biblia spune așa, cine crede și se botează, va fi mântuit. E un lucru foarte simplu. Dacă vrei cu adevărat ca Dumnezeu să schimbe viața, trebuie să fii gata să intri în ascultare de cuvântul lui Dumnezeu. Să-i spui lui Dumnezeu în modul cel mai serios, Doamne Dumnezeule, dacă Tu spui că prin cuvântul Tău voi avea parte de biruință. Eu cred că prin puterea cuvântului Tău voi avea parte de biruință, dar eu sunt gata să accept cuvântul Tău și să-l împlinesc în viața mea. Motivul pentru care te zbați de ani de zile într-o stare de mediocritate și nimic nu se schimbă în viața ta, așteptând cumva ca ceva să schimbe viața, e că n-ai fost în stare până în momentul de față să-ți asumi și să spui așa, Doamne, eu sunt gata să ascult de Tine, îți garantez ceva, că din clipa în care îi vei spune lui Dumnezeu, Doamne, sunt gata să intru în ascultare de Tine, Dumnezeu e gata să schimbe viața. Motivul pentru care ești pocăit cu numele de ani de zile, dar ești tot timpul la starea asta de mediocritate spirituală, de multă vreme ar fi trebuit să fii mult mai mult decât ești azi, e că n-ai fost în stare să asculți de ceea ce Dumnezeu are pentru viața ta. Câți dintre noi, pocăiții mei dragi, suntem gata în această dimineață să-i spunem lui Dumnezeu, dar în modul cel mai sincer, vorbește, Doamne, că robul Tău ascultă. Nu doar că aude, ci ascultă. E gata să-i spună, Doamne Dumnezeule, dacă asta e voia Ta, indiferent de consecințe, sunt gata să împlinesc cuvântul Tău în viața mea. Mulți dintre noi am auzit cuvântul lui Dumnezeu. Mulți dintre noi știm că asta e voia lui Dumnezeu. De ani de zile știi că Dumnezeu își cere să te rogi în fiecare zi, să citești Biblia în fiecare zi. De ani de zile, dragul meu, știi că ar fi trebuit să faci botezul în apă. De ani de zile știi că Dumnezeu te cheamă la o lucrare, dar ai refuzat să asculți de Dumnezeu, auzind doar voia lui Dumnezeu, dar nefiind gata să-i spui, Doamne, de astăzi încolo sunt gata să aplic în viața mea cuvântul Tău. Motiv pentru care viața ta de credință e una guvernată de nemulțumire. Te rogi, dar parcă fără nicio tragere de inimă, citești din Biblie, dar parcă nu te bucuri de cuvântul lui Dumnezeu. Vii la biserică, dar o vii din obligație și toată slujirea ta e doar o slujire de rob. Ești ca fiul cel mare din pilda fiului risipitor, care stând în fața tatălui îi spune, te-am slujit ca un rob. Nu vă supărați pe mine. Suntem în locul acesta în frunte cu mine și ne rugăm câteodată ca niște robi, citim din Biblie ca niște robi, cântăm ca niște robi, uitând de fapt că noi suntem copiii lui Dumnezeu, slăvit să fie numele Domnului. Știți de ce? Pentru că de multe ori doar auzim, dar nu ascultăm. Mi-aduc aminte că și eu am cântat într-o vreme, nu prea am fost grozav cântăreț. Ceva voce am, dar nu prea grozav cântăreț. Și mi-aduc odată aminte că am cântat într-o duminică o cântare veche, Omul este ca vaporul, și am cântat Omul e ca tractorul. Că eram copil și am auzit pe unul cântând dimineața cântarea asta, e o cântare veche. Și eu n-am înțeles-o bine. Și seara când am cântat-o în loc de Omul este ca vaporul, am cântat-o Omul este ca tractorul. Dar toate ca toate, că vine la mine un frate bătrân la sfârșit și zice, frate Adi, zice, o fi ca tractorul când se enervează. Da, mi-a zis încă o chestie care m-a dat gata. Zice, da, așa prost cum ai cântat, noi totuși te iubim. Asta m-a terminat. Motivul pentru care suntem mediocri spiritual și nemulțumiți tot timpul e că nu suntem în stare să ne asumăm, să ascultăm de Dumnezeu. Nu doar să auzim,
Că noi am auzit, tu ai crescut în biserică, ce să-ți mai spun? Mă uit câteodată la evangelizări și văd o grămadă de oameni și pastorul îmi spune, frate, predică, e evangelizare? Predică, zice, ăștia știu. Și ăia care sunt nepocăiți, ăștia știu. Avem doctorate în teologie și acum ca să mă laud și am terminat un doctorat în teologie, am început încă vreo 2-3 la un moment dat și suntem tot mai mulți doctori și tot mai bolnavi din punct de vedere spiritual. Știți de ce? Pentru că știm, dar nu suntem gata să ne asumăm. Auzim, dar nu ascultăm. Prea puțini suntem gata să spunem ca Samuel, vorbește, Doamne, că robul tău ascultă. Dar ascultă-mă bine în dimineața asta. Îți spune Dumnezeu și ție, cum i-a spus lui Ieremia, du-te în casa olarului și acolo te voi face să auzi. O, când te face Dumnezeu să auzi. Tu care ai refuzat să asculți, de auzit n-ai avut ce face, ai auzit. Că ai avut pe unul lângă tine care toată ziua ți-a zis, bă, pocăiește-te, bă, lasă treaba asta, mă, lasă-te de lucruri slabe, mă, vino la biserică, fă asta. Mă, de auzit ai auzit. Dar n-ai vrut să asculți. O, dar când te face Dumnezeu să auzi și să asculți, când te lasă Dumnezeu în conjuncturi, cum am primit o fotografie în urmă cu ceva vreme de la un tânăr cu mașina lui care era accidentată, poza era făcută de undeva de pe un pod și toată mașina era praf, dar foarte interesant, foarte interesant. Locul de la șofer era intact și îmi trimite poză de acolo de sus și zice, uite-te, zice, frate. Și eu îi răspund, am pus poza pe videoproiector noi în biserică și am zis, fraților, voi nu vedeți că în mașina asta este un loc în forma mâinii lui Dumnezeu? E scaunul de la șofer. Și am răspuns și omului la e-mail și am zis, nu vezi că scaunul de la șofer e în forma mâinii lui Dumnezeu? Zice Domnul, te voi face să auzi. Biblia spune că pentru cei firești, cuvântul lui Dumnezeu e nebunie. Sunt oameni cărora poți să le vorbești despre orice, mai puțin despre Dumnezeu. Despre orice. Și noi, predicatorii, când vedem că nu ascultați, avem tendința să ridicăm tonul. Poate ați băgat de seamă. Bă, dar cu cât ridici tonul, nu rezolvi neapărat ceva. Că e ca atunci când ați venit voi prima dată în Belgia și ați vorbit cu un belgian în limba română și ați văzut că nu înțelege, dar ați zis mai tare în română. I-ai zis prima dată, mută mașina de aici. A, nu înțelegi. Mută mașina de aici. O mută nu înțelegea, că tu tot în română ziceai. Ridicarea de tonului nu substituie niciodată, mă înțelegeți ce vreau să vă spun. Dar zice Domnul, te voi face să înțelegi. Ei, când te face Domnul să înțelegi, e așa de ușor. Când face Domnul să înțeleagă, mă uit peste adunare câteodată și la o predică simplă văd oameni plângând, îl văd pe Dumnezeu cercetând adunarea și zic, Doamne, îți mulțumesc că Tu îi faci să înțeleagă. Altădată mă tot chinui cu concepte abstracte, idei, cuvinte în greacă, în ebraică, chestii așezate și mă tot minunez și mă uit la oameni veniți la biserică și zic, mă, dar ce-i cu oamenii ăștia? Dar când îi face Domnul să înțeleagă. De asta știți care e rugăciunea mea astăzi? Nu știți, până nu vă spun. Rugăciunea mea asta, Doamne, deschide cerul la poarta cerului și lasă să coboare Duhul Tău cel Sfânt. Și ascultă-mă, când Dumnezeu se va atinge de mintea ta, nu-ți mai trebuie explicațiile mele savante, nu mai trebuie să ridic eu tonul, nu mai trebuie să cânte omul în surdină la pian, nu mai trebuie să vină să spună păstorul ceva, nu-ți mai trebuie să spună mama și tata ceva, pur și simplu înțelegi. Și cel care te face să înțelegi este Dumnezeu prin Duhul Sfânt. De aceea zic încă o dată ca aseară, trimite, Doamne, Duh de cercetare, fă să-i simțim apropierea, ca să putem sta în picioare, prorocește-ne învierea. Pentru că prima metodă pe care Dumnezeu o folosește ca să ne schimbe viața e prima și cea mai importantă, e cuvântul Lui, e prima fotografie, Ieremia care stă cu privirea ridicată și așteaptă ca Dumnezeu să-i vorbească. A doua e roata vieții. Apropo de roata vieții, e o vorbă la noi la români. Zice, mă, ce bine te-ai învârtit, știți? Că mulți dintre noi avem senzația că lutul se învârte și roata stă pe loc. În realitate nu e așa. Unii cred că roata vieții e învârtită de noroc. Mă, ce noroc ai avut! Alții de ghinion. Mi-aduc aminte că în urmă cu ani de zile am avut un mic accident de mașină și m-am trezit cu mașina într-un șanț lângă localitatea unde locuiesc. Un șanț mare și stăteam așa într-o parte. Și o nins puțin afară, mă rog, s-a întâmplat o chestie. Nu a fost cine știe ce grav, dar vine un cunoscut, trece pe lângă mine, eu eram în mașină la câteva secunde, trece pe lângă mine, lasă geamul numai
Se uită și zice, bă, ce ghinion ai avut. Ridică și pleacă mai departe. Zic, mă, ghinionul e cam asemenea prieteni. Unii cred că ceea ce mișcă roata vieții e ghinionul sau norocul. Bă, dacă aș fi avut și eu părinți mai buni, dacă aveam și eu mai mulți bani, ție-ți merge mai bine pentru că ai avut noroc sau ghinion. Vreau să vă spun ceva, știți ce scrie aici? Cel care mișcă roata este olarul, e Dumnezeu. Și știți ce spune Ieremia? Sunteți și voi exact ca lutul în mâinile olarului. Ascultă-mă bine, bărbatule, tu care ești într-o situație mai neobișnuită în viața ta și crezi că ai ajuns aici pentru că ai avut noroc sau ghinion. Roata vieții nu e învârtită nici de noroc, nici de ghinion, nici de banii tăi, nici de relațiile tale, ci e învârtită de Dumnezeu. Și se mai întâmplă ceva. La un moment dat s-ar putea să ai iluzia asta, băi, eu am fost deștept. Mă, față de ea, eu m-am descurcat, eu am fost deștept. Și crezi că până acum roata vieții s-a învârtit bine pentru că ai fost tu deștept. Că băi, eu am știut, eu le-am așezat, alții nu au fost așa de înțelepți ca mine. Și știi ce face Dumnezeu? Lasă Dumnezeu să ajungi într-o situație în care oricât crezi tu că te-ai învârtit, mă, ce bine te-ai învârtit în viață. No, oricât de bine te-ai învârtit, te trezești în fața doctorului și doctorul spune cancer. Și tu te miri și zici, bă, dar am mâncat sănătos, da? Am făcut sport, dar m-am dus și la biserică, dar am și postit, dar m-am și rugat. Dar ce se întâmplă? Înseamnă un lucru simplu și înțelege-mă bine în această zi. Sunt lucruri pe care oricât ai încercat tu să le așezi, oricât ai încercat să le miști, nu le poate mișca nimeni în afară de Dumnezeu. E în Biblie femeia aceea care are un singur băiat și băiatul ei se îmbolnăvește și moare în brațele ei. O imagine extraordinar de dureroasă. De câte ori nu ne-a îngăduit Dumnezeu să ajungem în situații în viața noastră în care să înțelegem că roata vieții nu-i mișcată nici de noroc, nici de mâna oamenilor, nici de banii noștri, nici de relațiile noastre, ci e o mână nevăzută care mișcă toate lucrurile și aceasta este mâna lui Dumnezeu. Mai zic o dată, și aceasta e mâna lui Dumnezeu. Și ascultă-mă în această zi, Dumnezeu ne schimbă viața prin circumstanțele din viața noastră. O chestie măruntă, ce ți s-a întâmplat, îți schimbă destinul. Uite, o chestie măruntă, un telefon, o întâlnire cu cineva, te-ai întâlnit cu cineva și o zis, bă, vino duminică dimineața la biserică și uite că astăzi ești aici, Dumnezeu îți vorbește și Dumnezeu îți schimbă viața. Circumstanțele astea nu sunt întâmplătoare. E o mână nevăzută care mișcă tot. Și asta este mâna lui Dumnezeu. Poate că n-ați fost destul de entuziasmați, mai zic o dată, și aceasta este mâna lui Dumnezeu. Noi avem senzația, măi, dar ce norocos am fost. Fracțiuni de secundă, dacă nu trecea mașina aia, a fost mâna lui Dumnezeu acolo. Întâlnirea aia acolo, doctorul ăla care a intervenit, situația aceea, banii aia pe care i-am primit la timp. Bă, dacă nu era acolo, știți ce a fost acolo? Acolo nu a fost nici noroc, nici că ai fost tu deștept, nici că taică tău intervenit, nici că neamurile, ci a fost mâna lui Dumnezeu. A fost felul în care Dumnezeu ți-a spus, te iubesc, îmi pasă de tine, vreau să schimb viața, vreau să cobor în viața ta. E felul în care Dumnezeu vrea să-ți vorbească chiar în această zi. Asta e punctul 2. Să văd numai cât e ceasul. Că altfel facem... Da, mai avem timp. Oi. Punctul 3. Cine își mai aduce aminte? În afară de păstori, că ei... Ce? Eșec. Poți să cânți în surdină la pian? Da, tu nu te pricepi la pian. Nu, atunci fata care e la pian. Dar... oricum eu mai țin predica, dar parcă o să ascultați mai bine și care dorm și mai bine. Până acum nu a dormit nimeni. N-am văzut până acum. Cel puțin nu l-am văzut eu. Punctul 3, eșec. E imaginea asta cu vasul care nu ia forma dorită. Ce interesant. Din mâna marelui olar să iasă un vas care să nu reușească. E posibil. E posibil. Cum să nu fie posibil? Și când lucrurile nu sunt cum am vrea noi să fie, când e o nereușită, când e un insucces, când lucrul nu e așa, bă, aș fi vrut să fie așa și noi, atunci suntem nemulțumiți. Aș vrea să spun ceva. Dacă Dumnezeu te ține în mâinile Lui, nu te ține pentru ceea ce ești, ci pentru ceea ce știe că poate să facă din tine. Poate n-ați auzit bine.
De aceea vreau să vă îndemn ceva și în clipa asta vreau să vă îndemn din toată inima. Rămâneți în mâinile lui Dumnezeu. Vasul pe care l-a făcut, zice Biblia, n-a izbutit. Dar ce face olarul? Folosind același lut, face un alt vas. Se spune că un olar bun caută un lut de calitate ca să facă din el un vas de calitate. Dar un maestru ia un lut de proastă calitate și face din el un vas de bună calitate. Aș vrea să vă spun ceva. Lutul acela de proastă calitate, lutul acela călcat în picioare, bătut de ploaie, lutul acela la care alții au renunțat, lutul acela sunt eu și ești tu. Și lutul acela trebuie să rămână mai departe în mâinile marelui olar. Pentru ca până la urmă, din același lut, el să facă un alt vas. Ce interesant, aș vrea să vă zic ceva. Toată istoria noastră e asta. Același, dar altul. Același lut, dar alt vas. E același om. Băi, e același. Mă, dar parcă e altul. Pentru că atunci când Dumnezeu își pune mâna pe tine, rămâi același, dar altul. Același în ce sens? Același nume, același suflet, dar cu o viață radical schimbată. Oamenii se uită și spun, băi, e același, dar e altul. E Zacheu, e mic de înălțime, Mă, dar era un zgârcit Zacheu ăsta și dintr-o dată devine așa de darnic. E același, dar e altul. Mă, e același ăla care a fost paralizat și a fost dus înainte lui Iisus. Nu se poate să fie el, te-ai uitat la el era. E același, dar e altul. E orbul, n-are cum să fie orbul, că vede, cum să vadă orbul? Măi, ești tu? Da, eu. Asta e una dintre cele mai simpatice întrebări când te întreabă, tu ești, cum să zic, nu eu, e altcineva. Tu ești, orbule, Ios, dar cum de vezi? S-a atins Iisus de mine. E același, dar altul. E povestea noastră a tuturor. E povestea lutului care rămâne în mâinile olarului. Da, poate astăzi ești departe de ceea ce ar fi trebuit să fii. Te-ai botezat și Dumnezeu a așteptat de la tine mult mai mult. Poate astăzi ești departe de ceea ce ai visat. Dar aș vrea să spun ceva. Rămâi în mâinile lui Dumnezeu. Chiar dacă ești frânt, chiar dacă ești la pământ, rămâi în mâinile lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu când distruge ceva în viața ta, nu distruge de dragul distrugerii, ci pentru ca să facă ceva mai de bună calitate și mai frumos. Chiar dacă e dureros. Rămâi în mâinile olarului, pentru că și imaginea asta olarului care apasă, mâinile lui au apăsat asupra noastră și m-am gândit de multe ori că mâinile lui s-au rănit pe lemnul de la Golgota, apăsând pe viața noastră pentru ca eu și cu tine să luăm forma dorită de Dumnezeu. Și de câte ori n-a trebuit Dumnezeu să intervină în viața mea și să distrugă ceva negativ din viața mea, ceva ce mie mi-a plăcut foarte mult și am zis, Doamne, nu vreau să renunț la asta, dar Dumnezeu a distrus nu doar de dragul de a distruge, ci pentru că voia ceva mai mult de la mine. Și poate că astăzi ești aici și ești lutul ăla la care alții au renunțat. Dar vreau să spun ceva. Al patrulea lucru care îți schimbă viața e bunătatea lui Dumnezeu. Dumnezeu n-a renunțat la tine. Poate alți olari ar fi renunțat la lutul ăla și ar fi zis, bă, lutul ăsta nu-i de bună calitate, nu ia forma pe care mi-o doresc, iau alt lut. Dar nu, olarul acesta care îl reprezintă pe Dumnezeu a spus, nu, iau lutul acestui popor încăpățânat care se numește Israel și care numai nu ia forma pe care mi-o doresc și îl modelez și îl sparg și îl modelez și îl sparg și îl modelez și îl sparg și îl voi trece prin robie până când poporul acesta va lua forma pe care mi-o doresc. Ascultați-mă bine, dragii mei, așa suntem noi în mâna lui Dumnezeu. Vreau să vă spun ceva, Dumnezeu n-a renunțat la noi și ăsta e motivul cel mai mare de mulțumire pe care l-am în această zi aici. Dar Dumnezeu n-a renunțat nici la mine, nici la tine, nu pentru ceea ce sunt, ci pentru ceea ce știa că poate face din mine dacă rămân în mâinile Lui. Eu nu sunt decât lutul acela de proastă calitate care se încăpățânează să nu izbutească de fiecare dată, care se încăpățânează să eșueze de fiecare dată, care se încăpățânează să păcătuiască de fiecare dată, care se încăpățânează să ia după apucăturile inimii lui. Dar Dumnezeu, marele olar, în răbdarea și bunătatea Lui, de fiecare dată a apăsat asupra acestui lut. Și dacă vasul n-a izbutit, dacă slujirea n-a ieșit cum trebuia, dacă viața nu-i perfectă, dacă viața de familie e departe de ceea ce ar trebui să fie, dacă viața mea spirituală nu e așa cum ar fi trebuit să fie, mâinile care au fost întinse pe lemnul de la Golgota apasă pe lutul sufletului meu până când voi lua forma care îi place Lui. De aceea, chiar dacă astăzi
chiar dacă astăzi sufletul tău e țândări, chiar dacă lutul vieții tale e sfărâmat, te îndemn, rămâi în mâinile lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu n-a renunțat la tine. Poate alții ar fi renunțat de mult. Poate alții ar fi spus, bă, dar nu mai are rost, ce să tot spargi? Ia, Luce, rezolva problema din start. Dar Dumnezeu n-a renunțat la tine. Și vreau să te îndemn și pe tine, nu renunța la cel din casa ta, nu renunța la cel din familia ta. Mi-aduc aminte de un frate care are 2 copii, care amândoi sunt dependenți de droguri și au ajuns să-l facă de rușine, să vândă tot ce avea prin casă, să-i chinuie viața și la un moment dat, inclusiv cei din biserică, din jurul lui, au spus, mă, renunță la oamenii ăștia, că numai rău îți fac. Și îmi spunea, mă duc nopțile, îi caut pe străzi, pe unde îi găsesc în momente dintre cele mai groaznice. Dar vreau să spun ceva, nu pot să renunț la ei pentru că sunt copiii mei. Chiar dacă i-am cules de pe stradă, chiar dacă ori încerca să se sinucidă de mai multe ori, chiar dacă ori încerca să mă omoare când erau sub efectul drogurilor, chiar dacă mi-or furat din casă tot ce am avut, nu pot renunța la ei pentru că sunt copiii mei. Vreau să spun ceva. Lutul acesta la care n-a renunțat Dumnezeu sunt eu și ești tu. Dumnezeu n-a renunțat la tine. Rămâi în mâinile lui Dumnezeu. Chiar dacă astăzi ești sfărâmat, rămâi acolo. De ce? Pentru că există o garanție. Mâinile lui te vor modela, te vor modela, te vor modela, până când vei ajunge să fii așa cum îi place lui să fii. Până atunci fii gata să spui, Doamne, voia ta să se facă, nu voia mea. Înainte de a face o rugăciune la final, am o rugăminte la voi, așa cum stați. Aș vrea să stați cu ochii închiși, așa cum stăm așezați. Aș vrea ca nimic din ce se întâmplă în jurul nostru să nu ne distragă atenția și vă mulțumesc pentru că ați fost atenți. Și aș vrea să vă aduc aminte ce spune cuvântul lui Dumnezeu în textul pe care l-am citit. Cum este lutul în mâna olarului, așa sunteți voi în mâna mea, zice Domnul. Lutul acela pe care olarul l-a luat, acel lut ești tu. Tu ești în mâna lui Dumnezeu. Dumnezeu n-a renunțat la tine. Oamenii au renunțat la tine. Oamenii te-au judecat. Au văzut că n-ai izbutit, că te-ai botezat și nu ești ceea ce ar trebui să fii. Și au început să te judece. Dar vreau să spun ceva, dacă Dumnezeu încă nu te-a abandonat nu pentru că ești bun, ci pentru că știe că poate face din tine un vas superb. El știe ce a pus în tine. El știe că poate face din tine un slujitor. Știe că poate face din tine un sfânt, chiar dacă ești la pământ. Dumnezeu știe ce poate face cu viața ta. Astăzi ești departe de ceea ce ar trebui să fii. Dar mâna marelui olar poate modela din tine ceva superb. Pentru că El are toată puterea în cer și pe pământ. Ție nu-ți rămâne decât să rămâi în mâinile Lui. Să spui, Doamne, sunt cum sunt, dar rămân în mâinile Tale. Frământă în viața cum vrei Tu, Doamne. Sfărâmă în viața mea, în tot ce vrei. Distruge, Doamne, tot ce nu-i după cuvântul Tău. Distruge, Doamne, tot ce nu-ți place și Te rog, zidește o inimă curată în mine. Pune, Doamne, în mine un duh nou și statornic, nu mă lepăda de la fața Ta. Frământă, Doamne, lutul sufletului meu. Îți mulțumesc, Doamne, că n-ai renunțat la mine când alții au renunțat la mine. Și spun, Doamne, la fel ca Iov altădată, când rudele mele m-au părăsit, când cei dragi au uitat de mine, știu că Tu, care ești răscumpărătorul meu, ești viu și vei rămâne în vecii vecilor viu în viața mea. Când alții m-au abandonat, când alții au uitat de mine, Doamne, îți mulțumesc că Tu n-ai uitat de mine. Și îți mulțumesc, Doamne, că ai mișcat roata vieții. Ai mișcat-o Tu, nu norocul, nu inteligența mea, nu relațiile, nu oamenii, ci Tu ai mișcat-o, Doamne, ca să-mi dai forma care îți place Ție. Aș vrea în momentele care urmează să vă invit să stați în picioare împreună cu mine și să vă întreb ceva. Și apoi, nu știu, dacă frații care conduc cântările au o cântare cu care să terminăm, eventual cu ce ați început, ceva despre bunătatea lui Dumnezeu. Aș vrea acolo unde sunteți să vă întreb ceva. Câți dintre cei ce sunteți astăzi aici vă uitați la vasul sufletului vostru și socotiți că el este unul izbutit și spuneți lui Dumnezeu, Doamne, știu că dacă voi pleca din lumea asta, mă duc în prezența Ta.
Câți dintre noi putem zice asta? Nu vă pun să ridicați mâna sus. Dar aș vrea în clipele care vor urma să ne cercetăm fiecare dintre noi. În această dimineață Dumnezeu vrea să se atingă de tine. Te îndemn, rămâi în brațele lui Dumnezeu.